Știi diferența dintre un obiect de serie și o operă de artă? Sufletul pe care îl pui în ea. Lumea e plină de plastic. Tu meriți ceva plăsmuit cu pasiune și lucrat cu suflet. Am unit viziunea infinită a AI-ului cu tradiția lucrului manual. Ce vezi aici nu e o simplă imprimare 3D, ci o sculptură din rășină fină, pictată și finisată manual, piesă cu piesă. Fiecare capodoperă este unică, creată cu migală, din viziune și emoție. Nu-ți ofer o figurină, îți ofer un totem. Chipul tău, energia ta, zodia ta, într-o sculptură de putere. Prețul pornește de la 400 de euro și variază în funcție de detalii și complexitate. Se creează doar câteva lunar, calitatea cere timp, iar arta nu e pentru toată lumea. Scrie unicat în comentarii și hai să dăm formă poveștii tale astrale.